să-i faci. Născut în România, cu iPhone și cozonaci. Născut în România, o ce dulce ironia. Ne-am născut în România, bogați săraci. Născut în România este spectacolul vieții noastre. Locul pe care îl vom lua cu noi în călătoria de dincolo de mâine e suma dimineților cu floare la ureche și a nopților de sânziene. Născut în România e primul mare sărut și iubirea perfectă e mâna mamei ocrotitoare și privirea de ocean infinit a tatălui sunt prietenii cu care mergem la capătul lumii. Născut în România este rapsodia română și coloana fără de sfârșit. E casa în care ne-am născut și drumul nostru unic în cunoaștere. Suntem noi în fiecare fotogramă a filmului cel mai de succes care se numește Viața noastră frumoasă. Născut în România este noua producție 2017-2018 ce poartă semnătura lui Mike Godoroja și Blue Spirit. După 20 de ani de mii de show-uri în toată țara și prezențe notabile peste hotare, Mike Godoroja reinventează proiectul pentru o aventură absolut nouă cu sunet surround și 15.000 de W de lumini inteligente, cu 48 de instrumente rare și 60 de module ecran LED Full HD. Un concept multimedia cu muzică originală și 2 reluări de mare succes. Iris, ultimul mic dejun al lui Bon și celebrul cântec lăutăresc La Chilian Port. Fiecare spectacol va oferi publicului un album proaspăt realizat în toate formatele actuale, digital și vinil. Am ieșit la drumul mare că și azi e sărbătoare. Am ieșit la drumul mare că și azi e sărbătoare. Născut în România este producția prin care Mike Godoroja va spune povestea fiecăruia dintre noi. Va aduce un suflu nou, o schimbare spectaculară în care blues, rock, folk, country și etno fuzionează cu elemente teatrale și de artă vizuală. Un show la care au lucrat peste 50 de profesioniști. O experiență live românească absolut unică. La Casa Poporului. Născut în România, va poposi în peste 100 de orașe din România, va susține 10 de conferințe în școli și licee și se va oferi comunităților românilor de pretutindeni. Născut în România va beneficia de o promovare pe toate canalele importante de media, radio, TV, presă tipărită și digitală, panouri publicitare tipărite și video, afișe, campanii de internet pe rețele de socializare și bloguri. Viața noastră nu face audiență, nu se cumpără și nu se vinde. Viața noastră e un dar. Acest spectacol este despre viața noastră. Născut în România, o producție Blue Label Management în colaborare cu Fundația Vibrații Culturale.